Salut, dragi prieteni, și bine ați regăsit la un nou clip. Haideți să vă prezint aici un pahar cu țuică. Țuica noastră din zona Munteniei, 30-35 de grade. Arată bine, nu? Are o culoare deosebită, o aromă pe măsură. Aici avem aceeași țuică, dar diferă doar culoarea. Pot spune că și puțin gustul. Pentru cei care cunosc mai bine secretele acestei licori, observați pe pereții interiori paharului că au rămas niște semne. Aștept la secțiunea comentarii ce înseamnă acele urme, acele semne. În ultimul rând, dacă puteți să o observați pe interior, se vede o grăsime. Mulți vă întrebați poate ce-i cu grăsimea acolo. Acea grăsime denotă că această țuică este curată. Adică este făcută din fructe netratate. Grăsimea care o vedeți deasupra țuicii în general este rezultatul fierberii prunelor, prune care, inevitabil fiind netratate, au fost afectate de anumiți dăunători. Urmăriți acest clip și la sfârșitul lui vă asigur că veți ști cum să vă transformați culoarea țuicii din așa în așa. Și în ultimul rând, gustul. Oameni buni, ca să ai o țuică curată, o țuică aromată, o culoare deosebită, trebuie să urmezi niște pași. Este foarte simplu. Mulți dintre dumneavoastră, cei care urmăriți acest clip, cred că procedați precum procedez și eu și aveți parte de această țuică pe care noi românii, mai ales cei care locuim pe la țară, ne mândrim cu ea, să spunem așa. Pentru că ați observat, când vine cineva în vizită, dom'le, cu ce te servesc? Dă și tu acolo ce vrei, sau mă rog, oamenii tac și nu spun absolut nimic. Și tu, ca să, eu știu, să ieși în evidență, vii cu un pahar de țuică din acesta, mă rog, cu mai multe, dar printre ele și cu un pahar de țuică de-a ta curată, și la sfârșit, când pleacă acel om de la tine, cred că mulți ați procedat așa, hai mă să spun și o sticlă acasă, ca să ai și tu, că uite, eu sunt la țară și mai mă descurc. Vorbim aici de țuică și de pălincă, mă rog, să împăcăm cumva și ambele tabere. Fanii țuicii și fanii pălinci. Oameni buni, de la bun început, țin să vă spun că cel mai bun loc unde puteți depozita țuica este un butoi. Butoi de lemn, evident. Acel butoi putem să-l facem din mai multe esențe, dar indicat, dacă găsiți, să faceți un butoi din lemn de dud, din lemn de salcâm, din lemn de stejar, mă rog, lista continuă. Mai sunt anumiți meseriași, anumiți dogari, care folosesc și combinat, adică și câteva doage de salcâm, îmbinate cu dud, cu stejar și chiar și prun. Acestea toate la un loc fac ca butoiul în care noi depozităm țuica să ofere țuicii o altă aromă, adică țuica se va roade. Ați văzut că aveți impresia că la un moment dat are mai puțină tărie, dar nu este adevărat, acolo este vorba despre altceva, pentru că țuica se roade și odată cu trecerea timpului, țuica devine din ce în ce mai bună și o culoare deosebită. În general, țuica nu se depozitează niciodată, sau mă rog, cu mici excepții, în recipiente de plastic. Punct. Fie că vorbim de un inox alimentar, fie că vorbim de o damigeană din sticlă sau butoi de lemn, este indicat să o ținem acolo ca să avem parte de ceva puțin, dar bun. Haideți să vorbim cum îi schimbăm această culoare și puțin de aromă dacă nu avem o cantitate de țuică care să o băgăm într-un butoi, că știți prea bine, butoaiele, mai ales în perioada de început, când punem în ele țuică, știți că ele trag foarte mult din acest lichid. Și de multe ori bea mai mult butoiul decât omul, proprietar. Așa că, bine, în anii următori nu o să mai fie aceea regulă și butoiul o să se sature, o să bete și nu o să mai tragă atât de mult. Dar tot o să tragă. Ok. Deci cum îmbătrânim noi țuica, cum îi schimbăm culoarea, cu minim de cunoștințe și în același timp foarte, foarte simplu. Nu ai o cantitate mare de țuică și tu vrei să-i schimbi culoare. Automat vei proceda la ceea ce o să vă arăt eu. Simplu, sigur și eficiența o să o vedeți dumneavoastră în momentul în care o să treacă, eu știu, 2-3 luni și o să vedeți că țuica începe să schimbe culoarea, puțin și gustul și o să aveți exact ceea ce v-am arătat și eu la începutul clipului, adică ceva de calitate. Haideți să vă prezint cum se face.
Deci, oameni buni, o bucată de lemn uscat. În cazul nostru avem salcâm muscat. Observați, el a fost și spălat, l-am curățat bine, pentru că l-am tăiat cu o drujbă și așa să face și dumneavoastră, rămân mici impurități și plus de asta este uleiul care ajută la antrenarea lanțului și la ungerea lanțului și să nu se încingă pe acolo, care poate fi impregnat în acest lemn. Deci eu l-am curățat foarte bine și acum cu ajutorul unui toporiști o să scot partea de interior, adică inima lui, și o să fac niște așchi, niște bucăți de lemn la mărimea aceasta. Haideți, merg să le fac și după aceea revin să vi le arăt. Gata și bucățile de lemn, priviți-le. Sunt și mai groase și mai subțiri. V-am spus, de dud, de salcâm, de prun vânăt, stejar mai puțin. Dar, în principal, dud, salcâm și prun. Vedeți? Și acum nu ne rămâne decât o parte din aceste lemnișoare. Le legăm strâns din partea superioară cu o ață sau, mă rog, cu ceva cât de cât mai zdravă și acestea le introducem în vasul în care noi am depozitat țuica și am pus-o, vasul de plastic, de sticlă, inox alimentar, v-am spus, plasticul acolo e o problemă. Și introducem acest buchețel de lemnișoare și îl suspendăm undeva la jumătatea distanței între partea inferioară și partea superioară. Deci cu o ață introducem. Și plasticul poate fi folosit, dar pentru o perioadă mai mică de timp. Și după aceea nu ne rămâne decât să așteptăm. Dacă jucați în liga profesionistă și nu vreți să așteptați până când țuica are o culoare deosebită, asta e, merge și mai decolorată, să spunem așa. Dacă nu sunteți adeptul acestui sport, ciclismul, atunci veți avea în 2-3 luni de zile o țuică exact cum vă arăt eu pe aceasta. Haideți să bag și aceste lemnișoare în bidonul meu și după aceea o să vedeți cum arată pregătit să-l punem la loc de cinste și să așteptăm schimbarea culorii. Deci, în primul rând, eu o să aleg câteva bucățele mai subțiri. Observați, da? Și o să verific dacă ele încap pe gura sticlei. Deci încap lejer, atunci mai pot să mai bag încă una. Mă rog, intră mai forțat, dar merge. Punem dopul să nu facem un accident. Asta ne mai trebuie. Vedeți, le-am grupat, toate să fie la aceeași dimensiune. După aceea luăm această ață, este o ață mai tare, folosită la cusutul sacilor. Legăm bine și strâns. Ce nu face omul pentru așa ceva? Asta e. Cei care, exact cum am spus, sunt profesioniști în sporturi de genul ăsta, cred că au făcut la rândul lor de multe ori treaba asta. Legăm o dată aici, mai legăm o dată și aici. Vedeți noastră, putem să le băgăm și să le lăsăm acolo pe partea inferioară a bidonului, dar nu mai dădea bine la filmare. Nu. Așa trebuie, exact cum vă spun eu. Și acum nu ne rămâne decât să le introducem în sticlă. Sper să și încapă. Au încăput. Și acesta o să stea în această poziție. Ori așa, ori așa. Dar în această poziție lemnul are contact mult mai mult cu țuica din interior. Dacă doriți, eu știu, ca sticla sau recipientul să stea așa în picioare, puteți folosi bucăți de lemn mai mari și le băgați să încapă până jos în bidon. Adică să stea vertical. Oameni buni, după o așteptare de 2-3 luni de zile veți obține ceea ce v-am prezentat la începutul clipului. Adică o culoare deosebită a țuicii, un gust mai bun. Țuica între timp își schimbă puțin și gustul. Aroma va fi pe măsură. N-am decât să vă urez toate cele bune și pe timpul acesta vedeți că
este destul de frig. Ce este mai bun decât un pahar de țuică? Hai noroc! Și consumați responsabil această licoare, pentru că bunicul avea o vorbă. Băi, tataie, să o bei tu pe ea, nu ea pe tine. Acum rămâne la aprecierea mea din care să gust. Toate cele bune!